pe Rio de Janeiro. Am plecat cam târziu azi la drum, dar încercăm să evităm traficul deosebit în acest oraș. Direcția Manaus. Probabil vreo 2-3 săptămâni. Sperăm, dacă merge planul, cam așa trebuie să facem. Ideea e că ar trebui maxim într-o lună să fim în Manaus. Sunt 4500 de kilometri, da? Să vedem în ce condiții sunt lucrurile. Ne-a plăcut orașul. Seara am dormit pe parcare, pe drumul principal către São Paulo. Sunt singurele locuri unde poți să dormi, doar benzinăriile, pentru că mare parte din drum este în zonă montană și nu s-au chinuit să facă prea multe parcări. Ai cam 4-5 locuri mai mărișoare unde poți să dormi. Mai avem 100 de kilometri, facem la dreapta și direcția Amazon. Mai avem cam 4400 de kilometri până la Manaus. Dar parcă variază tot. Ieri erau 4300, acum sunt 4400. La distanțele astea 100 de km chiar nu mai contează. Brazilia nu scap de trafic nicăieri. E foarte frumos lângă drumul principal. Dar foarte multe flori. Peisajul chiar e foarte frumos. Facem un sandwich să prindem putere. Tot mergem de ceva timp și uităm pe banani. Căutăm și banani mai mari. Și luăm, îi punem într-o cutie de pantofi avem. Și într-o săptămână scoapte. Trebuie să gândești în perspectivă. Asta e important. Până atunci băgăm un sandwich. Pauza de cafea. Dacă tot așa mare traficul, mai stăm și noi. Cum vine cafeluța? Mergi
mă fac și lec de lapte pentru cafea. Dar nu prea ugere, sunt mai multe carne.
Și asta e frumos în Brazilia, că în benzinării ai furtun, umple rezervorul, speli mașina, chiar oamenii chiar spală mașina la pompă. Cât bagă gaz în ea, se apucă și dau un jet scurt. Dai cu mătura? Țara risipei. Multe camioane pentru transport și Și continuă, aruncă apă. speli mașinile în benzinărie. Faci mecanic în benzinărie.
Am parcat într-o plantație de cafea. Am avut un pic de urcare pe acest minunat măr roșu, care e și un pic lunecos, deși e uscat. Ideea e că pe hartă nu mai avem niciun drum și ar trebui să traversăm un munte. Marea noastră problemă este că s-a terminat asfaltul, s-a terminat drumul pe hartă. Dar noi suntem convinși că am putea să trecem muntele. Dar drumul arată din ce în ce mai rău, dar totuși avem speranța. Eventual dacă mai trece vreo motoretă ceva, o oprim și întrebăm. În portugheză. În portugheză, da. Și o să spun numele localității. Și el o să spună, nu știu, noi o să mergem înainte, ne blocăm, ne întoarcem. Planul e făcut. Apă. Avem apă, cafea, banane. Cred că putem să ne stabilim pe aici. Da, lejer, facem colonii. Ne-am întors de recunoaștere. Foarte frumos. Vedem noi mâine dimineață ce facem. Am fost la magazin și am luat tot ce era mai dubios. Bineînțeles, ne-a atras atenția această fructă minunată. Se cheamă pocan cu capa și arată ca o mandarină foarte mare. Vedem noi, nu știu ce zici această fructă. Am luat ceva foarte bun. E dulceață de guavă. E așa, vine ca o margarină, dar chiar e bună. Trei pentru supă. Încă o guavă. Așa de bun au fost. Încă un sos. Mâncăm paste și fructe în continuu. Iaurt în dimineață, să avem flore. Biscuiți, că avem nevoie și de zahăr. Conserve de pește, mâncăm mult pește. Ardeiuță, asta e foarte important. Fermerador. Cafea. Cafeaua e foarte ieftină în zonă. Ca să vezi, suntem înconjurați de hectare de cafea. Un suc de caju. Eu știam că caju ca niște nuci, dar are așa un gust, să zicem, interesant. E ca un... Are un gust ușor de măr, cu un fel de nucă, un pic afumat. Nu e nasol, dar nici nu de pe spate. E bun. Lapte, să facem lapte cu... Am găsit o grăunță. Unde e grăunța minună? Grăunța se cheamă Tijuca sau ceva. Filmăm acuși când o producem. Nu grăunța, mâncarea. Arată ca un fel de porumb alb. Îl lași la umflat. Și după ce stă vreo jumătate de oră, are consistență de orez, așa, gumat. Și îl pui cu lapte și îl lași să fiarbă mai mult și să faci ca o prăjitură tare, așa, ca un fel de... între budincă, orez, ceva în genul ăsta. Brânză. Și niște legume ca să facem o supă. Bine, să facem noi o pauză, să bem ceva bunuț. Fix ce mai bun avem aici. Cașeasa. Punem cu un pic de lime, cu un pic de suc de caju. Sigur este ceva bun. Bem ceva local. Ținem economie. Exact, te rog. Noroc. Noroc. E cum ai bea țuică cu suc de caju. Numai că țuica e făcută din trei de zahăr, are ușor caramelă în el. Crede-mi, toată lumea spune lime. E foarte acru, este îngrozitor de acru. Și dar are gust un pic de mai mult de lămâiță, de lemongrass. Cred că e aceeași chestie. Așa parfumat, are gust de detergent de vase. Dar e bun, e din copac.
Continuăm aventura prin plantația de cafea. Neața! Să vedem dacă reușim să ieșim de la acest munticel, care arată foarte bine de altfel. Și ăștia două bananele acolo, ca să avem mostră. Uite aici asta e. A zis cam 3-4 km mai avem de mers pe drumul ăsta de pământ, mai mare, pe care vom face o stânga la un mare palmier, la 3-4 km, și după aia ținem un drumuleț mai mic de pământ până trecem munții. apare tot fermă sau o căsuță. Ai impresia că ești chiar în pustietate. Și hop, o fermă de animale sau ceva de cașeasa, de rachiu. Miroase a pescovină, ceva în genul ăsta, fermentat. Și am văzut câteva semne cu cea mai bună cașeasa imperială. 5 lei litru, 5 real litru, adică 5 lei 50 de lei. Să-ți fii alcoolic. Mai avem un pic și
care iar revenim pe pământ și vreo 4000 de km așa vom face. E din ultima parte cred că va dispărea asfaltul total. Cauciucurile acestea sunt în expediția trecută din Siberia și am înțeles că un cauciuc bun e ca vinul, în timp se maturează.
Nu îl pui nou și sper să mergi cu el. Faci vreo 40, 50, 60 de mii și după aia arată valoarea. Am terminat pentru moment cu drumul rău, marș la asfalt. Bineînțeles, e plin de tiruri. Am oprit, facem o mică pauză, facem o gustare și Darius va termina de filmat acum și va face cafeaua. Suntem în lanul de cafea. Așa ne trezit, așa ne culcăm. Între timp am găsit și niște trece de zahăr. Și acum vom face un tutorial cum se mănâncă trestia. Ai curățat frumos de coajă trestia cu maceta. Al lungul ei.
o tai la dimensiunea potrivită, cât vrei. Să zicem ce ca aici. Bun. Dar înainte să o tai, îi dai și iei coajă, cât mai mult din coajă. Trebuie să-ți rămână doar miezul dulce. Totul din macetă. Când ți-a rămas miezul alb, mai rămâne verde, cum e la cartofi solanina. Tai bucata și ieși o morcă. Și dulce. E bună. În lanul de cafea vom sărbători cu clătite. Clătite cu urdă și ceapă, cu carne, cu dulce de lece, cu Nutella. Facem o nebunie de clătite în seara asta. Dar până atunci să sărbătorim un pic cu rachiu 300 de zahăr. Adică din asta. Și vom face iar cocktail cu lime și cu caju. Facem să fie bine. Mâine dimineață le strângem un pic tamponele la cabină. Da, până mâine dimineață mai e treaba. Avem și un ingredient special. Făină de tapioca. Arată ca un fel de, nu știu, de orez. E praf, dar produsul final arată ca un fel de ambalaj de sushi. Vedem ce iese. Important e că e bun sau rău, noi mâncăm. Altă variantă nu avem. Iați. Ce minunăți iese aici. Interesantă compoziția asta cu tapioca. Îi dă o textură mai lucioasă, un pic mai crunchy, așa, o combinație între chips și un pic gumos de orez, e chiar interesant. Dacă aveți acasă tapioca, băgați. Nu vă uitați. Urdă cu ceapă și un pic de sos iute. Asta dacă a stat la umezeală, la fund, acolo la cald, nu s-a uscat așa ca restul. Chiar interesant. Chiar interesant maniocul ăsta. Tapioca asta. Umplutură de clătite, urdă cu ceapă, dulce cu alune, salam cu ardei, guiaba. Textura e mai interesantă decât la o clătită clasică, e ca o plasticuț, dar e mult mai crunchy și mai interesant. Da, deci asta este soluția. 3 sferturi făină normală și un sfert de manioc de asta, tapioca.